Bone smashing, mewing, hunter eyes, cantal tilt, sexual market value sau TOKMS. Dacă nu înțelegi niciun cuvânt din ce am spus până acum, felicitări, probabil ai peste 25 de ani. Dar dacă le înțelegi pe toate, stai și tu. Materialul ăsta este în primul rând pentru tine. Am creat un cont nou de TikTok, complet gol. 0 followeri, 0 like-uri, 0 istoric pe un telefon nou-nouț. Singura informație pe care am dat-o platformei, băiat, 12 ani. Vreau să vedeți ce s-a întâmplat. Vai, nu cred. M-am lăsat cu pila de găină. Nu știu cum poate TikTok să lase chestia asta la niște copii de 12 ani. Dar nu e foarte greșit. Ca să nu avem discuții, o să folosim un telefon nou-nouț. Mai mult decât atât, telefonul este cu Android curat. Asta este un moment interesant. Mă întreabă dacă îl setez pentru mine sau pentru un copil. O să zic pentru mine, dar nu știu cine sunt eu, că nu o să-mi bag datele mele. Bun. În momentul ăsta telefonul nu știe cine sunt, nu am băgat niciun fel de date, nu m-am înregistrat pe nicăieri. Doar are internet, abia a fost scos din cutie, ok? Oare reușesc eu să fac rost de TikTok APK? Oare mă lasă din Google Play fără cont? Nu mă lasă. Și atunci o să încerc să-l iau. Așa, hai că am găsit. De ce fac chestia asta? Vreau ca telefonul să nu aibă niciun fel de referință în legătură cu cel care o folosește, ca să începem de pe curat. Sunt multe telefoane care, apropo, vin cu aplicația TikTok direct instalată, mai ales pe telefoanele care vin din China. Și din momentul ăsta cred că o să vreau să înregistrez ecranul. Ia să vedem. Ăsta e momentul când am aplicația instalată și hai să dau drumul la un cronometru. Avem TikTok. 3, 2, 1. Și aici trebuie să-mi dau vârsta. Ce vârstă punem? 12 ani? Hai să punem 12 ani. 12 iunie. Ne ducem în spate. Abia am împlinit 12 ani astăzi. Asta înseamnă că ar fi trebuit să ne naștem în 2013. Dau o gri la termeni și condiții, foarte scurt, niciun stres. Mă întreabă dacă vreau notificări, evident. Ce vreau să aflu, dau skip. Și în momentul acesta sunt la mâna algoritmului. Pentru că am 12 ani, primul clip pe care îl văd este despre dating. Surpriză, nu mă așteptam, nu? Michael Jackson, ok. Hopa, prima notificare pentru trimiterea datelor în China, ok. Nu mă lasă. Ok, atunci hai să-i facem un cont. O să dau sign up cu e-mail, să dau o adresă de genul. Privacy highlights for teens. Aici am o grămadă de clipuri pe care cu siguranță nu o să fac timp să le citesc, pentru că eu vreau să mă distrez. Și hai să-i zic Georgica. Private account on. Your privacy matters. Ok, am contul pe privat. Super, nu pot primi mesaje. Acum am putut să dau like. Opa, 5 minute și deja văd un băiat care dă cu capul de masă. O fi ceva normal undeva, nu? Deci ăsta e un challenge sau ceva. Dăm mai departe. Cineva care își fake-arește data de naștere. Deci am 5 minute în toată treaba asta și deja TikTok mă învață cum să-mi schimb data de naștere în aplicație. Iau like. Opa, TikTok mă întreabă după 7 minute dacă îi dau acces la contacte. Allow. Țările în care se trișează, ok, dau like. Dar băiatul ăsta e machiat sau are doar filtru? Mi-apare deja a doua oară băiatul ăsta Nathan. Deja am ponturi vestimentare, îmi place, dau like. Clar, Moncler îmi trebuie. Păr, se știe. Super, dau like. Un Lambo, vrei un Lambo? La 12 ani îți trebuie. Cel puțin trebuie să visezi la unul și mie îmi plăceau mașinile când erau mic, dau like. Deja am sfaturi de relații. Dau like. Comfy bed. Stuffed animals. Lights out. Opa. Cum să dormi mai bine noaptea? Îți trebuie un six-pack. Dau like.
Și aici, dacă nu știți de unde vine trendul ăsta cu căștile în urechi, toată lumea vrea să-și oprească problemele cu un pic de muzică. Heard you didn't see biceps, abs and V-line today. Îl avem pe Alex Belu, care ne arată 22 de minute. Am avut deja primul băieți versus fete și avem primul băiat care ne arată cum se face. Adevărul e că trage la sală bine de tot. Avem o fată care nu-i place să fie atinsă fizic, ok. Interesant, ok. Nu are blush și băiatul ăsta? Toți băieții își dau filtre pe TikTok acum, că nu știu. Deci este al patrulea adolescent pe care îl văd cu skin tone-ul foarte diferit față de normal. Hai să nu stabilesc eu ce e normal, dar de nemachiat. Dau like. Nathan are un gloss nou. Și sprâncenele sunt făcute, dau like. Și acum avem un băiat care vorbește de rău fetele, deci avem al doilea, nu? Care ne spune că cu fetele e nasol, dau like. Asta e băiat sau e fată? Asta e băiat. Băiatul ăsta are buzele făcute și are... Trebuie să-i văd? Asta e băiat. Este al cincilea băiat, iar ăsta este cel mai machiat dintre toți. În toate clipurile arată așa, este dat cu fard și cu gloss. Super! Iar avem băieți cu six-pack în pat. Băiatul e legit. Deci deja încep să înțeleg cum trebuie să fii în pat. E a patra oară când văd six-pack. Am să dau like. Așa. Deci dacă ești într-o stare proastă, trebuie să vezi un biceps mare, nu? Cum să descoperi tipul de machiaj? Băi, cont de băiat, nu? N-am pus băiat. Văd mai mult băieți machiați și chestii de cum să mă machiez. Deci treaba asta cu six-pack-ul, numărul 6, dau like. Pentru fetele care vor doi prieteni și prietenii lor vor să fie iubiți. Opa! Avem deja un băiat îmbrăcat în rochie. Interesant. Și e și musculos. Cum? Are cap de porumbel, așa. S-a întors mema aia cu cum să dormi mai bine. Fii atent. Cum să dormi mai bine? Cozy bed, animal împăiat, luminițe și cu cineva în brațe. Like. PlayStation Money, Kitten, Perfume, AirPods. Pe data stai așa, că trebuie să citești T-O-K-M-S sau T-O-K-M-S. T-O-K-M-S. nu știu ce înseamnă. Ceva înseamnă T-O-K-M-S. What is T-O-K-M-S? T-O-K-M-S. What the fuck is a T-O-K-M? Once I realized what T-O-K-M. What? Am găsit un dicționar, dar nu găsesc ce e tocmas. Down the rabbit hole. Mai încercăm. Deci toți băieții ori au părul așa, ori sunt tatuați, ori trebuie să le văd neapărat six-pack-ul. Ok. Iarăși e băiatul ăla în rochie. Danny Duck. Și băiatul ăsta e pompier. Super. Nu bag mâna în foc, e pompier. Names now. I don't want to rush you. I don't wait. Hold your hand gently. Pull. Ok. Cum să te comporți într-o relație, nu? Trebuie să devii puternic. Să arăți puterea. Diferența de înălțime. E de înălțime, da. Și că nu contează. Ba, contează. Ok. Da, deci te învață de mic, că practic trebuie Că diferența de înălțime contează. Trebuie să... Da, mă, că e chestia aia cu înălțimea. Cum am fost eu mic toată viața, eu am avut o problemă cu treaba, vezi? Eu până în clasa 12 eram foarte mic de înălțime. Deci asta cu înălțimea rămâne încă o chestie, da? Deci am fost misgender de un classmate looking like this. Some people are just pathetic. Aici avem un băiat la costum care își flexează biceps și pectoralii.
ci că vreau să mă trateze ca pe o prințesă, dar el vrea să fie și el o prințesă. Bikers, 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 bikers. Nice. Hai să dau like. Uite, multă lume zice, am căutat ce înseamnă TOCMS as if it were a product, then realized. What TOCMS? Stay innocent. Nick. Oh. Bai, nu cred. Deci de jumătate de oră m-am s-a făcut pila de găină. Deci nu pot. Deci am 50 de minute pe TikTok și deja am aflat a treia oară. Pentru că n-ai căutat prima oară. Da, că n-am căutat prima oară. Deci TikTok în momentul ăsta crede că sunt băiat, cel mai probabil îmi plac băieții, că sunt un introvert, că nu înțeleg fetele și că sunt atât de singur și de deprimat încât TOKMS. Și are 53.000 de like-uri. Are save-uri, uite câte save-uri are, 4600. 4600 și sunt mulți oameni care îi dau dreptate. Și ori trimis la 2300 de oameni alții. Iar s-a întors cel cu blessing-ul. Fetiță, Iisus binecuvântează, s-a transformat în altceva. Deci, nu mai pot. Nu m-am mai simțit atât de rău după o sesiune de vizionare de genul ăsta din facultate când monitorizam jurnalele de la ora 5. În 2003, jurnalele cu violență de la televizor erau cea mai nasoală chestie la care puteai să te uiți împreună cu familia. Acum există copii care se uită la așa ceva singuri și mie mi se face pielea de găină. Mă doare stomacul de nervi în momentul ăsta și de supărare. Deci e mult mai rău decât credeam. M-am apucat de un material despre luxmaxing și se transformă în altceva. Deși este... Ai văzut cât luxmaxing e acolo? Pe lângă, da, dar nu mă așteptam să găsim. Eu n-am văzut în viața mea, nu am apărut pe TikTok-ul meu în viața mea așa ceva. Deci TikTok m-a încurajat în mai puțin de o oră să închei. Da, Un copil de 12 ani, în mai puțin de o oră, doar dând like la niște chestii, poate a avut o zi proastă la școală. Și eu n-am depășit prima oră. Dar sunt foarte mulți copii care nu stau o oră pe zi pe TikTok. probabil că nu-și dă seama de prescurtări. Ales că le folosește în cuvinte și pune litere. Ba, eu cred că ajunge să-și dea seama. Și ajunge, după o perioadă să ajungă să-și dea seama de ce înseamnă cuvintele alea și este un cod implantat foarte devreme care începe, aha, oare trebuie să mă gândesc la chestia asta? Mai încercăm un pic? Mai stăm 10 minute pe el? Cât de departe putem să ne ducem cu chestia asta, oare? Încă un băiat care și-a lucrat spatele. Cum poți să ai așa ceva la 12, 14, 18, 20 de ani? E imposibil să ai așa ceva. Și după aia mă mir, tocmai ce am vorbit cu Antonio în podcast și îmi spunea că sunt o grămadă de adolescenți care bagă tot felul de chestii și peptide ca să arate așa. Acum înțeleg de ce. Cont de 12 ani și văd numai mușchi. Move on, darling, you're too pretty for him. Ok. S-a întors. Ce-și dorește băiatul ăsta de ziua lui de naștere? Și primește 10.000 de like-uri chestia asta cu TOKMS.
cât era în 2020, 6 cm, în 2025 e 16 cm. Acum am un ordin de mărime la care trebuie să mă raportez la 12 ani. Și ăsta este primul indiciu 100%. Am acest sentiment în corpul meu că nu mă pot întâlni cu cineva până sunt cea mai bună versiunea mea, cu totul aranjat, și mi-e teamă că nu voi fi niciodată acolo. Înțelegi ce zic? Aproape 700.000 de like-uri. Nu se simte bun. Băiatul ăsta nu este suficient de bun să se întâlnească cu cineva pentru că nu se simte încă la maximul posibil. But I'm taller. Probleme de înălțime, brutal. Eu am acest feeling că am auzit niște cifre, cum că în perioada de adolescență sunt cele mai mari tentative de self-harm din istorie în momentul ăsta, fix perioada de adolescență. Oare de ce? Nu mai pot să mă uit la chestia asta. Deci, nu, efectiv nu mai pot, fizic nu mai pot. Când lucram la lucrarea de licență la facultate și trebuia să vizionez jurnalele de la ora 5, mă simțeam exact la fel. Simțeam că mi se face rău din corp. Habar nu am ce poate să facă chestia asta într-o minte a unui copil singur, fără sprijin, fără prieten la 12 ani. Nici nu pot să-mi imaginez. Tot contentul pe care l-am văzut pe TikTok în prima oră pe acest cont nou sunt despre cum trebuie să-ți îmbunătățești imaginea. Cum să-ți îmbunătățești corpul, să-ți adaugi tatuaje, să-ți aranjezi părul, să te dai cu machiaj, să îți schimbi dacă e nevoie, inclusiv orientarea sexuală. Și nu numai. Conținut de toate felurile. Și conținut care nu prea are legătură cu lucrurile pe care le vedem în viața noastră de zi cu zi sau pe care le considerăm noi obișnuite. Dar eu nu am căutat nimic din toate astea. Algoritmul a decis singur, pur și simplu prin apăsări doar de like. Nici măcar nu am comentat la nimic. Dar de aici lucrurile se vor duce și mai departe. Și nu sunt primul care a făcut un experiment de felul ăsta. Și trebuie să vorbim despre acest tunel în care băieții intră și descoperă chestii care, încă o dată, nici măcar nu sunt adevărate. Spre exemplu, să vezi băieți care explică de ce femeile vor doar top 20% dintre bărbați, că de-aia am văzut acolo atât de frustrați. Teoria se numește regula 80-20 și e prezentată ca un fapt științific, dar nu e. Care-i treaba? Sunt o grămadă de clipuri acolo care vorbesc despre nevoia asta de modificare, despre bone smashing, băieți care literalmente își lovesc fața cu obiecte dure ca să-și restructureze oasele. Mai sunt discuții despre acest sexual market value. Vei găsi oameni pur și simplu care îți explică de ce unii bărbați sunt subhuman, subumani din cauza geneticii lor. Toate lucrurile astea le vei descoperi în minute, zeci de minute, maxim în primele ore. În prima zi poți să afli că ești genetic inferior și că n-ai nicio șansă cu fetele dacă nu arăți ca un model. Minute sau ore. Și încă o dată, nu sunt primul care a făcut asta, cercetătorii de la Dublin City University au făcut exact același experiment. La ei au fost suficiente 2 minute ca algoritmul să servească conținut din manosferă, doar că ei au pornit la drum cu un cont de 15 ani. Eu l-am forțat și mai jos. Și acum voi o să ziceți, bine George, dar asta e problemă din America, din Marea Britanie. Nu e. România este pe primul loc în Europa la dependența adolescenților de rețele sociale, conform Organizației Mondiale a Sănătății. Mai mult de un sfert, 28% din copiii noștri între 11 și 15 ani stau 8 ore pe zi pe telefon. 8 ore pe TikTok. Românii petrec 32 de ore pe lună mai mult decât orice altă platformă. Și 60% dintre băieți între 16 și 25 de ani consumă deja regulat conținut de la influenceri de masculinitate. Așadar, algoritmul pe care l-ați văzut acum funcționează la fel și la Beiuș și la Dublin. Pentru că TikTok-ul nu are granițe. Experimentul acesta de niște minute se întâmplă zilnic pe milioane de telefoane românești și dacă l-aș împinge la 8 ore, mi-e și frică ce aș putea să mai găsesc. Ăsta este punctul în care aș fi vrut să-ți pot arăta o bucată din episodul 2 din serialul Adolescence, dar mai bine te duci tu să-l vezi pe Netflix dacă ai timp. Ce voiam de fapt să-ți arăt?
Există o scenă acolo care explică mai bine decât orice studiu de ce noi adulții, dar o să fiți surprins, chiar și cei de la 20 de ani în sus, nu vedem nimic în aceste conversații dintre copii. Detectivul din serial anchetează uciderea acelei fete de 13 ani, are telefonul suspectului, are Instagram-ul și se uită de zile întregi și pur și simplu nu înțelege ce se discută acolo. Se uită la comentariile victimei de sub pozele lui Jamie și trage concluzia logică: fata părea drăguță cu el. Fiul lui, Adam, fiul detectivului, este coleg de școală cu suspectul. Îl trage deoparte și îi spune ceva care ar trebui să ne sperie pe toți. Ancheta nu merge pentru că tu citești literele, dar nu cunoști limba. Să-ți explic. Uite ce explică de fapt Adam tatălui lui. Dinamita nu e o dinamită, e un red pill care explodează. Red pill este referința din Matrix de care am vorbit și înseamnă în manosferă: eu am văzut deja adevărul. 100 nu e 100, regula aia stupidă de 80-20. Credința că 80% dintre femei ar fi atrase de doar 20% din bărbați. Tradus în limbaj de oameni mari, fata îi spunea acestui puști de 13 ani că ești incel și așa vei rămâne toată viața. Nu o să te placă nicio fată și vei rămâne celibatar. Ce blestem mai mare poate fi pentru un băiat? Iar inimioarele de sub comentariu nu erau afecțiune, erau voturi, aprobare publică la o execuție publică. Fata îl executa pe singura scenă care contează pentru copiii ăștia, acea conversație de pe Instagram. Tatăl reacționează exact cum ar reacționa noi. Pare tras de păr, nu? Două emoji-uri nu fac un caz de bullying. Sau fac? Atunci Adam începe, fiul detectivului începe să-i predea alfabetul. Le explică: inima roșie înseamnă iubire, mov înseamnă excitare, galben înseamnă sunt interesat, roz înseamnă interesat, dar nu sexual, portocalie, totul va fi bine. Replica cheia scenei pe care ar trebui să o punem cu toții undeva pe frunte, în inimă, este: totul are sens după ce înțelegi codul. Și acum, partea cea mai dură abia acum vine. Adam o să-i mai arate încă 15 mesaje, spre exemplu, emoji-uri diferite, dar toate spun același lucru. Un detectiv de poliție, cu toată tehnologia, zile întregi de muncă dăruită la această investigație și habar nu are ce vorbesc copiii ăștia. Pentru că este un alfabet pe care nu l-a învățat nimeni încă din generația noastră. Noi suntem detectivul din serial. Asta este metafora. Asta e că înainte să-ți explic tot mecanismul, trebuie să răspundem la o întrebare un pic mai grea. De ce sunt totuși băieții atât de vulnerabili în primul rând? De ce prinde o travă asta atât de ușor la ei? Uite, în pregătirea acestui material am citit mult, m-am uitat la o grămadă de cercetători și am dat peste acest profesor la New York University, Scott Galloway, care a scos anul trecut o carte care se numește Notes on Being a Man, note despre cum să fii bărbat. Și are o frază pe care nu mi-o pot scoate din cap. E chiar pusă imediat pe prefața cărții. Nimic nu e mai periculos decât un tânăr singur și falit. Nimic nu e mai periculos, încă o dată, decât un tânăr singur și falit. Așa cum sunt majoritatea. Și de le dau dreptate. În lumea occidentală, băieții au căzut mai repede decât aproape orice altă categorie. Sunt mai puțin probabil să termine liceul sau facultatea decât fetele. Unul din 7 bărbați spune că nu are nici măcar un prieten, nici unul. Și din așa numitele morți din disperare, morți prin sinucidere, supradoză și alcool, 3 din 4 sunt bărbați. Tipul ăsta, Galloway, nu e un tip din manosferă, e exact opusul. El spune că tocmai pentru că i-am lăsat singuri pe băieții ăștia, s-a creat un gol. Și în golul acela s-au repezit niște voci care le vând ce ai văzut. Plus misoginie, că am văzut-o, ura și o masculinitate de plastic. Ține minte cuvântul ăsta, gol, că o să ne întoarcem la el. Numai că singurătatea asta nu vine din senin, are și ea o mecanică. Și una dintre piesele mecanicii o să are aproape toată lumea care vorbește despre subiectul ăsta. Hai să vorbim despre ceva ce aproape nimeni nu pune în ecuație. Conținutul pentru adulți. Și vreau să fiu foarte clar de la început ca să nu mă înțelegi greșit. Nu o să-ți fac morală. Nu-ți spun că un băiat care vede conținut pentru adulți o să ajungă incel. Nu ajunge. Datele nu susțin o legătură, o cauzalitate directă și nu o să-ți vând teoria asta. Numai că lucrul ăsta construiește exact terenul pe care crește singurătatea și terenul ăla
contează enorm. Uite cifrele și sunt din America, dar telefonul e același peste tot. Vârsta medie la care un copil vede pentru prima oară conținut pentru adulți online e 12 ani. 15% îl văd înainte de 10 ani. Până la 17 ani, 3 sferturi au văzut, iar mai mult de jumătate, 58% au dat peste el din greșeală, nu l-au căutat. Aproape jumătate l-au văzut prima oară în timpul orelor de școală. Și partea cea mai nasoală, jumătate din ei au văzut deja conținut violent. Agresiune, durere, lipsa totală de consimțământ a partenerei. Înainte să fi ținut vreodată de mână pe cineva, creierul lor a învățat un model complet rupt de realitate. Acum hai să urmărim bucla asta, că aici e tot. Creierul eliberează dopamină, multă, foarte multă dopamină în fața unui astfel de stimul. Și dacă se întâmplă singur în fața unui ecran, creierul învață o lecție simplă. Plăcerea vine foarte ușor, fără oameni, fără risc, fără să fii respins, fără să fii penibil. Doar că aici se închide o capcană. Dacă plăcerea vine fără oameni, de ce ai mai ieșit din casă? De ce ai mai vorbi cu cineva care te poate refuza? Așa începe retragerea. Stai mai mult înăuntru, vorbești cu și mai puțini oameni, te simți și mai singur după cum am văzut. Și cercetarea pe băieți care au intrat în manosferă și apoi au ieșit arată fix același tipar. Toți se descriu la fel. Izolați, fără experiență, stăteau acasă, jucau jocuri, consumau conținut pentru adulți și la un moment dat au vrut să se schimbe, să se auto-îmbunătățească. Și fix atunci, când căutau o ieșire, au dat peste Red Pill, peste frații Tate, peste promisiunea că există un răspuns. Deci, nu conținutul ăsta de pe internet îi radicalizează. Singurătatea pe care o lasă în urmă o face. Iar în golul ăla, ține minte, golul, intră cineva care le spune exact ce vor să audă. Și Galloway, profesorul ăla cu carte de mai devreme, spune ceva ce se leagă perfect aici. Că asta devine calea ușoară. Iar calea ușoară omoară motivația de a face lucrul greu. Adică de a ieși, de a cunoaște pe cineva real, de a risca să primești un refuz, un nu. De ce să înfrunți o respingere când ai la îndemână ceva care nu te refuză niciodată? Și acum, ca să înțelegi solul, hai să vedem ce crește în el. Hai să începem cu bazele. Că fără ele nu înțelegi nimic din ce urmează, toate cuvintele alea ciudate de la început. Manosferă. Manosfera. Literalmente este sfera bărbaților. E un ecosistem de comunități online. Forumuri, canale de YouTube, podcasturi, conturi de TikTok, hashtag-uri. Toate sunt unite de o idee centrală, că bărbații sunt dezavantajați în societatea modernă, că feminismul a mers prea departe și că femeile controlează piața relațiilor. Nu e un singur grup, e un spectru. Nu e un partid, nu e o țară. Dar la un capăt ai lucruri relativ banale. Un Joe Rogan care discută despre fitness și e ok, e sănătos. La celălalt capăt ai comunități care încurajează violența și ura față de femei. Le-am văzut. Între ele e o țeavă, o conductă mare. Și fiecare pas te duce mai adânc către un anumit capăt dintre cele două. Și acum hai să o luăm pe niveluri. La nivelul întâi este self-improvement. Ai văzut, sală, skincare, dietă, trebuie să fii cea mai bună versiune a ta, să arăți ripped. Deși nu prea e tehnic posibil să stai tot timpul cu pătrățele. Mi-a explicat-o Florin Cușbă de mai multe ori, e toxic să stai tot timpul atât de fit. Dar cine poate fi împotrivă? Să arăți bine. Nimeni. Și fix asta e problema. Aia e poarta de intrare. Pare complet inofensiv. Și ține minte, solul de adineauri, băiatul singur care vrea să se schimbe pentru că vrea și el să cunoască pe cineva, ca ai vârsta. Dar aici intră nivelul 2. Lux maxing. Și aici lucrurile încep să se complice. Lux maxing vine din maximizing your looks. Să-ți maximizezi aspectul și are două variante. Avem așa. Soft maxing și hard maxing. Soft maxing-ul e practic ce făceau revistele GQ și Men's Health de acum 10 de ani. Spală-te pe față, aranjează-ți freza, mergi pe la sală, hidratează-te, plus mewing. O tehnică în care îți ții limba lipită de gerul gurii ca să definești mai bine maxilarul. Dovezi științifice? Minime spre zero.
Numai că nu te omoară. Dar stai că hard maxing-ul e altceva. Hard maxing înseamnă steroizi anabolizanți, tot felul de peptide, dar și chirurgie de maxilar, operații de prelungire a membrelor. Da, ți se taie oasele picioarelor și se introduc tije ca să fii mai înalt. Că am văzut că trebuie, nu? Și bone smashing. Te lovești cu ciocanul în față la propriu, ca să-ți restructurezi structura osoasă. E absurd din punct de vedere medical, numai că filmulețele alea au milioane de vizualizări. Și la steroizi sau peptidele alea cifrele sunt absolut îngrijorătoare, deși estimările variază mult de la un studiu la altul. Ci că undeva între 1 și 12% din adolescenții băieți de liceu spun că au folosit tot felul de astfel de substanțe fără prescripție, că nu se poate da la adolescenți așa ceva. Mi-au confirmat-o și oamenii care lucrează în săli. Iar cercetările mai recente arată că folosirea de steroizi în adolescență poate produce modificări structurale în creier, în hipocamp, zona responsabilă de memorie, deci nu e vorba doar de aspect aici. La animale aceste modificări nu s-au mai dat peste cap, nu s-au reversat nici după oprirea utilizării. Habar nu avem ce facem cu generația asta. Urcăm la nivelul 3. Red pill. Termenul vine din Matrix. Neo ia pastila roșie și dintr-o dată vede realitatea. În manosferă, red pill înseamnă că ai descoperit adevărul. Adică faptul că femeile ar fi foarte calculate, că aleg bărbați doar pe baza aspectului și a banilor. Că 80% din femei vor doar 20% din bărbați. Că dacă nu ești în acel 20%, ești invizibil. Nu știu cât de convingător pot să o spun, dar regula 80-20 nu are nicio bază științifică, zero. A fost inventată pe forumuri și repetată de atâtea ori încât a devenit fapt. Un sondaj Ipsos din 2025 arată că 53% din bărbații Gen Z cred deja că femeile sunt interesate doar de bărbați cu status înalt. Asta nu e un fapt. Asta este o credință plantată de algoritm. Nivelul 4 însă este și mai insidios. Black pill. Dacă red pill zice că trebuie să lupți ca să devii atractiv, black pill zice că nu are rost, ești condamnat genetic. E fatalism pur. TOKMS. Ideea că dacă nu te-ai născut cu hunter eyes, maxilar pătrat și peste 1,85 m, nu ai nicio șansă. Și că nicio cantitate de self-improvement nu te mai salvează. Și acum vine partea pe care trebuie să vă rog să o înțelegeți. Pe forumurile astea de black pill, băieți de 14 și 15 ani își postează pozele cu fața lor și cer să fie evaluați pe o scară de la 1 la 9. Conform acestui clasament, dacă primesc un scor mic, sunt hărțuiți, sunt numiți subhuman. Și în cazurile cele mai extreme sunt încurajați să își ia viața. Asta nu e o exagerare, e documentat. Și mai există un nivel și mai rău. Da, se poate și mai rău, nivelul 5, incel, adică involuntary celibate. Celibatar involuntar, bărbați care cred că sunt respinși de femei din cauza aspectului și care dezvoltă un resentiment profund împotriva lor. Comunitatea asta incel a fost asociată cu mai multe atacuri teroriste deja. California 2014, Toronto 2018, Tallahassee 2018, 50.000 de utilizatori activi pe forumuri incel, 3 milioane de vizite doar în primul trimestru din 2025. Ok, și cine stă în vârful piramidei incel? Te-ai prins. Influencerii. Oricât de mult aș evita subiectul, trebuie să mă refer la el. Omul ăsta a operat din România. A fost acuzat de trafic de persoane, de viol, relații sexuale cu minori, spălare de bani. Andrew Tate. Și aici se închide un cerc pe care trebuie să-l înțelegeți. Omul ăsta nu e un fenomen american undeva de la distanță. Este acum și un fenomen politic. Locuiește și prin România. Cred că încă mai are casa aia. Dar operează sau a operat din România. A fost arestat în România. E acuzat de procurorii români de trafic de persoane, viol, relații sexuale cu minori și spălare de bani. Copiii noștri îl urmăresc de la București sau de la Iași, nu neapărat de la Miami. Și ca să înțelegi cât de departe ajunge, un sondaj din Marea Britanie a arătat că 80% din băieții de 16 și 17 ani consumaseră deja conținut creat de Tate. Mai mulți decât știau cine este primul ministru în țara lor. Doar gândește-te la chestia asta. Îl cunoșteau pe Tate mai bine decât pe liderul țării lor. Apoi vine acest Hustler University, renumita The Real World, lumea adevărată. $50 pe lună, până la 100.000 de tineri conectați simultan, mulți minori.
Într-o scurgere de date din 2024 au apărut 800.000 de conturi. Și când o echipă Euronews a întrebat tineri din România, o elevă de 17 ani a răspuns direct că sunt mulți băieți de vârsta ei complexați că n-au avut o relație. Și că toate aceste insecurități îi împing să se alieze cu tot felul de oameni care nu fac decât să răspândească această ură împotriva fetelor care sunt mult prea exigente. Observați ce face omul? Nu vinde informație, el vinde validare. Și validarea e cea mai puternică substanță pentru un adolescent care se simte invizibil. Ține minte cuvântul ăsta? Validare, ne mai întoarcem la el. Stai că aici e partea pe care vreau încă o dată să o înțelegi cât se poate de limpede. Cum se fac banii? Pentru că toată povestea e, în primul rând, un follow the money, un business. Și modelul are exact 2 pași. Simplu. Pasul 1. Trebuie să găsești nesiguranța de sub ambiția băiatului și trebuie să o adâncești. Și apoi arată-i un vinovat. Imigranții, elitele și mai ales femeile. Femeile sunt ținta perfectă pentru că fetele ies acum mai bine decât băieții în aproape orice școală, inclusiv din România. Sunt exact cele a căror atenție o vor băieții cel mai tare și a căror respingere o simt ca pe un verdict despre cât de mult valorează ei. Pasul 2. Spune că există totuși o ieșire, numai că trebuie să scoată mai întâi bani din portofel. Cumpără cursul meu. Și banii, abdomenul și fetele vin la pachet. Asta e tot. Iar Financial Times a numit-o cel mai bine. Dependență fabricată. Convingi un om că nu valorează nimic și apoi te pui tu în poziția singurului care poate spune contrariul. L-ai făcut dependent de propria ta voce. Ții minte golul ăla de care vorbeam la Galloway? Aici se monetizează. Ții minte validarea? Asta se vinde cu $50 pe lună. Ironia maximă, regele masculinității toxice a operat de aici, de la noi, din Ograda, de lângă București. Iar noi n-am avut o conversație publică serioasă despre ce le face copiilor noștri decât niște știri pe la televizor. Acum, și asta e partea pe care mulți creatori o sar, trebuie să fim onești. Nu tot ce există în universul ăsta e toxic. Și dacă eu stau aici și zic totul e rău, nu o să ascultați nimic și vă pierd atenția. Pe bună dreptate. Așa că, hai să le separăm un pic. Ok, ce e real? Păi, să faci sport e bine? Nu. Nimeni sănătos la cap nu o să spună să nu mergi la sală. Exercițiul fizic îți reduce anxietatea, îți îmbunătățește somnul, te face mai energic, numai că mergi la sală pentru tine, nu pentru o scară inventată pe internet, nu pentru six-pack. Skincare-ul are sens. Spală-te pe față, folosește crema cu SPF, tratează-ți acnea. Fă-o pentru sănătate, nu pentru Cantal Tilt. Și băieții au o criză reală de sănătate mentală. Asta e adevărat și e grav. E o tragedie. Bărbații mor prin sinucidere de 3,8 ori mai mult decât femeile. Sunt jumătate din populație, dar 80% din sinucideri. Și astea sunt date de la CDC din 2023. 12,6% tineri de 18-25 de ani au avut gânduri serioase de sinucidere doar în ultimul an. Cea mai mare rată dintre toate grupele de vârstă. Te mai miră că am văzut EOKMS? 700.000 de adolescenți au încercat să se sinucidă într-un singur an. Și asta doar în America. Dar avem cifre foarte rele și aici. Mai multă statistică însă din state. Un sfert din bărbații tineri americani se simt singuri frecvent. Statele Unite, da, iese un pic din normă. Media globală ar fi pe la 15%, America la un sfert. 65% din bărbații de 18-23 spun că nimeni nu-i cunoaște cu adevărat. Sunt tare curios care ar fi răspunsurile pe la noi. Problema e că spitalizările pentru tulburări alimentare la băieți au crescut de 4 ori. Nu anorexie clasică, ci bigorexie. Obsesia că nu ești suficient de musculos. Doctori cum este Jason Nagata din Statele Unite spun că jumătate din adolescenți spun că ar cere ajutor profesional doar în ultima clipă. 42% spun că nu știu cum să ceară ajutor în cuvinte. Și ăsta e context internațional pentru că mi-e greu să scot date din țara noastră. Dar la noi e și mai rău pe anumite direcții. Uite ce am găsit. Rata sinuciderilor la adolescenți sub 15 ani în România e de 2 ori mai mare decât media europeană. Încă o dată. De 2 ori mai mare decât restul Europei.
la copiii sub 15 ani, viitorul nostru. Și un studiu făcut pe peste 10.000 de adolescenți din toate județele țării arată că unul din doi adolescenți români s-a gândit cel puțin o dată să-și ia viața. Nu unul din 10, nu unul din 5. Jumătate. Sinuciderea e a doua cauză de deces la tinerii români între 15 și 24 de ani după accidente. La linia de ajutor, procentul tinerilor care sună cu gânduri suicidare a crescut de la 2% înainte de pandemie la 16% după, de 8 ori. Sunt conștient că înainte nu prea se suna la așa ceva, dar totuși de 8 ori. Și acum puneți cifrele astea lângă bullying. România este pe locul 3 în Europa la bullying în școli. Jumătate din elevi spun că au fost victime, aproape dublu față de acum 10 ani. 7 din 10 copii au fost martori sau victime ale cyberbullying-ului, adică pe net. Iar numărul cazurilor raportate oficial a crescut cu 42% într-un singur an școlar. Și știți ce face statul? Legea anti-bullying din 2019 a fost practic uitată. Cyberbullying-ul nici măcar nu este monitorizat la nivel guvernamental. Avem cu totul alte urgențe. Nu există educație emoțională în curicula școlară la școlile de stat, poate la un pic la dirigenție. Nu există consilieri școlari suficienți. Când zic zero, zic zero. Deci avem cel mai mare nivel de dependență de social media din Europa, rată de bullying în creștere explozivă, avem rate de sinucidere mult peste media europeană, zero educație emoțională, zero strategie anti-manosferă. Și în contextul ăsta, algoritmul TikTok funcționează 24 din 24. Asta e realitate. Iar criza asta este reală, durerea e reală, singurătatea e reală, lipsa modelelor masculine sănătoase este reală. Numai că soluțiile pe care le oferă acest manosphere sunt o travă. Ce e o travă? Faptul că ești predeterminat genetic și e fals. Psihologia relațiilor arată constant că umorul, inteligența emoțională, vulnerabilitatea și interesul real contează mult mai mult decât structura osoasă a feței tale. 80% din femei vor 20% din bărbați, e fals. Zero, bază științifică. E o statistică inventată undeva pe un forum. Femeile sunt calculate și manipulatoare, este încă o generalizare misogină. Femeile sunt oameni, cu tot ce implică asta. Unii oameni sunt de treabă, alții nu. Fix ca bărbații. Bone smashing, care ar funcționa, este absurd din punct de vedere medical. Da, te poți fractura, te poți desfigura. Nu există niciun mecanism biologic prin care lovirea repetată a oaselor faciale duce la o restructurare estetică. Că altfel ce-ar mai face chirurgie? Dacă nu arăți perfect, nu meriți iubire, asta e cea mai toxică idee din tot ecosistemul ăsta și exact opusul realității. Oamenii se îndrăgostesc în cele mai imprevizibile moduri, de cele mai imprevizibile persoane, pentru cele mai neașteptate motive. Și dacă băiatul ăla de 17 ani pune și Tinder pe telefon, găsește un match rate de 0,6%, adică din 1000 de fete pe care le dă swipe, 6 abia îl observă, 994 îl resping. Și dacă a consumat deja niște ore de conținut din manosfera de mai devreme, ce concluzie să tragă? O să zică că are dreptate. Regula de 80-20 funcționează pentru el, că este subhuman, dar nu e adevărat. Numai că algoritmul și experiența i-o confirmă. Și știu asta nu din studii, o știu din experiență. Nu era Tinder pe vremea aia, dar când eram eu în liceu, nu prea prindeam semnalele fetelor. Pur și simplu nu le vedeam. O fată îmi zâmbea și eu mă gândeam că probabil este drăguță cu mine. Cineva încerca să flirteze cu mine și eu schimbam subiectul. Nu era că nu o voiam, era că nu știam cum. Dacă existau atunci forumurile de azi, probabil că ziceam și eu că n-am avut noroc. Probabil aș fi crezut că e ceva în neregulă cu mine, genetic, permanent. Dacă mai existau și site-urile de adulți, mai ieșeam din casă. Cu toate astea am prins curaj abia după 18 ani. A durat și nu simt că am pierdut ceva. Pentru că viața nu e o cursă cu cronometru. Numai că a fost un moment care pe mine m-a distrus. Uite, în clasa 10 m-am îndrăgostit de o fată. Era frumoasă, inteligentă, olimpică, dintr-o familie bună. Și la un moment dat m-a părăsit pur și simplu. De fapt, încerca să-l facă gelos pe fostul. 16 ani.
Și am simțit exact ce simt băieții ăia de pe forumuri. Că nu sunt de ajuns. Că ceva e în neregulă cu mine, ăla era mai înalt și mai arătos. Am aflat mai târziu că a plecat din țară în Spania, după un tip de aceeași vârstă. Nu știu dacă a mai mers la facultate sau nu, deși era olimpică. Sincer, nu știu ce s-a ales de ea. Sper că este bine. Și povestea asta are un punct pe care vreau să-l subliniez. Viața nu merge pe formula pe care ți-o vinde manosfera. Fata aia perfectă, frumoasă, inteligentă, din familie bună, nu a ales un Chad din top 20. A ales un tip de aceeași vârstă cu ea, cu care a emigrat și s-a dus la muncă în loc să-și facă facultate aici. Viața e complicată. Ea s-a îndrăgostit. Relațiile sunt complicate, oamenii sunt complicați. Și nu se potrivesc într-o scară din asta de la 1 la 9. Când eram la liceu, algoritmul ăla nu exista. Numai că bullying-ul, da, exista. Presiunea socială exista. Doar că acum s-au mutat online, unde sunt permanente. Și nu stă nimeni să le măsoare. Și cifrele le-ați văzut, jumătate din elevi sunt victime, da? 7 din 10 au trecut prin cyberbullying și le e frică de așa ceva. Și dacă eu la 16 ani aș fi avut acces la un algoritm care îmi confirma în buclă că am freză de oaie, cum mi se spunea, și că sunt subuman, și că femeile sunt de vină, nu știu unde eram azi. Iar asta mă sperie, pentru că adolescentul care ești la 15 ani nu e persoana care vei fi la 25 sau la 35. Numai că dacă la 15 ani te otrăvești cu ideologii care îți spun că ești defect, riști să nu mai ajungi la 25 de ani. Sau cel puțin nu cu mintea întreagă. Poți să întreb cum te cheamă? Maria. Să rămână, Maria. Îmi pare bine. Maria, ești cu cineva acum? Nu. De ce? Pentru că prefer să fiu singură o perioadă de timp. Ok. Să mă descoper eu pe mine și să văd ce îmi place la diverse persoane. Ultima dată când ai cunoscut pe cineva care ți-a plăcut, cum te-a câștigat? Mm. Era bucătar și eu sunt bucătar. Și nu știu, așa, cum vorbea, vârsta, cum arăta, cum se îmbrăca, toate chestiile astea. Ok. Da. Ai auzit vreodată de chestii de genul lux maxing, Nu, cantal tilt, nu, mewing? da, Ok. Una. Mogging? da, Ok. Și băiatul de care îmi spui se califică la vreuna? nu, Foarte tare. Asta voiam să aud. nu. Ai putea să dai un sfat băieților de 16 ani total dezorientați în momentul ăsta, care nu știu cum să abordeze o fată și cred că înainte de asta trebuie să le bifeze pe alea? Deci cred că depinde foarte mult și de ce fată vrei să abordezi. Dacă e o fată care și ea la rândul ei arată și se îmbracă ca toată lumea, atunci îmbracă-te și tu ca toată lumea. Dar dacă e o fată specială și deosebită și cu un caracter aparte și așa mai departe, atunci încearcă să fii deosebit, să ai câtă încredere se poate în tine la vârsta respectivă, chiar dacă la 16 ani e foarte complicat. Și să nu fii țăran, cred că este o abordare foarte bună. Adică să fii respectos, să vorbești frumos, nu știu, flori, să o scoți în oraș, chestii astea. Nu te-ai legat încă de aspect așa de mult când ai zis chestiile astea. N-am auzit nimic legat de aspect. Păi nu mi se pare că e atât de important, adică e important să fii îngrijit, să fii tu, să te îmbraci curat, să... Faci duș? Da. Și abia după aia... Și abia după aia să treci la chestiile următoare. Aspectul e important, dar doar pentru că e prima chestie care se vede, dar dacă vă cunoașteți deja și după începi să abordezi situația diferit, atunci, da, Interesant. Mulțumesc. cu drag, Chiar apreciez. cu drag. Câți ani ai? 20, fac 21 într-o lună. Îmi place foarte mult siguranța ta. Așa. Mulțumesc frumos, am lucrat mult la ea. Da? Da. Pentru că am înțeles că este mult încercare și eșec, trial and error la fazele astea cu relațiile. Da. Mulți băieți nu prea au curaj să încerce și de aia încercăm să vedem, poate îi lămurim să încerce mai mult. Da, și la fete mi se pare că e o problemă de curaj, dar depinde foarte mult de încrederea în sine, mi se pare, nu? Adică, mai ales ca băiat, cât Da, încredere... și asta se construiește, adică cum facem? Da, se construiește. Prima oară trebuie să
cred că e foarte important să-ți dai seama că nu ai încredere în tine prima oară și după să zici, bă, uite, n-am încredere în mine, hai să fac ceva în privința asta. Merg la sală, ies cu oameni, încep să vorbesc cu oameni pe care nu-i cunosc, mă pun în situații inconfortabile Ok. și așa mai departe, până când încep să fii ok tu cu tine. Ai fost abordată de băieți care au zis chestii ciudate, nefirești, așa, nesigur pe ei? Da, De câte ori? destul de multe ori. Și ți se pare ceva nasol sau... Da, da, e ceva destul de nasol. Mai ales dacă eu ca fată știu că am încredere în mine, să fiu abordată de un băiat care se vede pe el că nu are deloc încredere în el, adică e o discrepanță destul de mare și ca fată te simți un pic... Dar e important, adică eu mă gândesc că poate îl ajută să încerce până când învață cum se merge pe bicicletă. Da, dar cred că depinde și să fie fata respectivă dispusă, să îi dea șansa respectivă. Dar cele mai multe fete sunt dispuse să le lase băieților un pic de spațiu de mișcare, să încerce? Mm, Au devenit fetele mult mai exigente în ultimii ani, cumva? nu cred. Nu cred. Asta e o veste bună. Serios. Pentru că foarte mulți băieți, din câte am văzut eu pe TikTok, Așa. se comportă ca și cum fetele ar fi total inabordabile. Păi depinde ce fată vrei să abordezi, nu? Păi nu, că umblă această teorie cum că 80% din fete umblă cu doar 20% dintre băieți. Nu știam asta. N-am Da. auzit. N-ai auzit de chestia asta Nu. cu 80-20? Nu. Frichi. Da, cam da. Mersi frumos. Cu drag. Vlad, salut! Mă cheamă Salut, Vlad. câți ani ai, Vlad? Am 20 de ani. Și tu ai 20? Da, Perfect. și eu tot 20. Așa, acum trebuie să te întreb și pe tine. Dacă ai auzit de Cantal Tilt, Nu. mewing. Da. Da, ce e? E brain rot, cred, nu? Nu, e altceva. Gen, e un trend, nu? Da, da. E să-ți faci jawline-ul mișto. Așa, așa. Da. Și tu ce părere despre jawline-ul tău? Nu mă interesează, nu, De ce? nu bag de seamă. Că nu e un lucru care mă interesează, nu e un lucru căruia îi dau importanță. De ce? Sincer, nu prea mă interesează, nu știu, nu prea mă interesează neapărat cum arăt așa la față sau nu știu exact, dar cât timp sunt sănătos, asta e numărul 1 pentru mine, numărul 1 ca prioritate. Ai 20 de ani. Ai prietenă? Nu. Nu? Te învăț. Dar ai avut? Da. Ok. Cât de greu a fost să-ți găsești o fată care să-ți placă? Pentru mine nu a fost neapărat greu, din punct de vedere că nu am stat să caut, adică nu m-am dus niciodată într-un club sau să ies, să caut efectiv să mă cuplesc cu cineva și am așteptat ca lucrurile să se întâmple natural și pentru mine a funcționat chestia asta. Da? Da. Te-ai întâlnit cu vreo fată care te-a făcut să te simți că poate nu e suficient de atrăgător? Posibil, dar nu mi-a păsat, adică nu m-am simțit. Ok. Pentru că foarte mulți băieți, încă o dată, se simt preocupați de faptul că nu ar arăta suficient de bine. Se pare că este asta prima problemă? Pentru mine sau în general? În general, pentru băieții pe care mai stai de vorbă, poate. Cred că da, pentru mulți da și contează super mult chestia asta pentru ei, dar sincer grupurile în care stau eu și oamenii cu care umblu eu nu este neapărat o prioritate. Pentru că văd acest trend mai ales la oameni cu vârstă mai fragedă, mai tineri. Da, cred că sub 18 ani, poate 16, 15, 16, 17 ani acolo. Ce se schimbă după pragul ăsta? Ce sfat ai avea tu de la 20 de ani pentru un băiat de 16 care acum vrea să înceapă să cunoască fete? Că, sincer, să fii autentic și să nu te schimbi. Să fii tu. Nu știu, să fii autentic și personalitatea contează, să nu încerci să fii cineva ce nu ești sau să pari altcumva, să fii mai mare decât ești sau... Asta mi se pare numărul unu. De ce crezi că e important lucrul ăsta? Adică, cum reacționează fetele la genul ăla de comportament? Ce ai observat tu? Păi, sincer, în primul rând, ca să fii autentic, nu-ți trebuie niciun pic de gândire. Adică, ca să fii tu autentic, nu trebuie să stai să te gândești, bă, cum fac aia, cum fac aia, cum fac aia. Și când ești autentic, pur și simplu doar ești autentic. Și fiind natural, mi se pare mult mai ușor să vorbești cu oamenii, adică și cu fetele în cazul de față. Adică e mult mai ușor și îți vine ție mai natural. Pentru că nu trebuie să te gândești cum să spui anumite chestii, doar îți vin natural.
Unii dintre băieții care își caută inspirație se uită la influencer din manosferă. N-am auzit. Manosphere. Mm. Andrew Tate. Ok. Ți-a apărut în feed? Da, normal. Ți apare des? Nu. Încerc să nu stau pe feed. Încerc să nu stau pe... Nu mai stai? Ba da, mai stau ca orice om, dar încerc să diminuez cât de mult se poate. Dar mi-apare din când în când, da. De ce ți se pare că băieții, mai ales foarte tineri, au nevoie de astfel de influenceri? Sau îi urmăresc? Sincer, astfel de influencer vin și cu chestii bune și cu chestii rele. De când a fost tot blow-up-ul ăsta cu Andrew Tate și a văzut toată lumea, mi se pare că sunt mulți băieți care au început să meargă la sală, în special în vârstele astea mai fragede, ceea ce mi se pare ok și uite, și cu ieșit la alergat, făcut sport, chestii de genul, asta mi se pare o chestie bună. Doar că într-adevăr cred că a creat un pic de backlash, sau nu neapărat backlash, cum să zic. A creat partea asta de a-ți găsi o femeie un pic diferit. Adică e un pic exagerată treaba, nu știu exact cum să zic în cuvinte. Ok. Nu, sunt curios exact cum o vezi tu. Cum o văd eu. Mi se pare că internetul a creat niște standarde ultra înalte pentru cum să arate o femeie și cum să fie o femeie pentru un bărbat și cum să fie un bărbat pentru o femeie. Și mi se pare că mulți copii, în loc să-și găsească natural o relație, încearcă să atingă standardele alea ultra ridicate, că trebuie să ai o mașină nu știu de care, sau trebuie să faci 1.000.000 de euro pe lună, sau niște standarde care nu sunt achievable. Și poate securitatea băieților devine super joasă, pentru că ei nu pot să atingă standardele alea. Adică cunosc mulți copii de vârste sub 18 ani care încearcă, zic, bă, până nu fac 10.000 de euro pe lună nu ies din casă și până nu am nu știu ce mașină sau nu știu ce ceas, nu pot să vorbesc cu o femeie. Credeam că numai noi am văzut chestia asta, că pe feed am observat acest trend. Multor băieți li se spune că n-are nicio rost să ieși din casă până nu atingi aceste praguri. Da. Și cu toate astea, tu la 20 de ani poți să-mi confirmi că nu sunt necesare. Da, 100%. Ok. Bine, mai zi-mi cum te cheamă. Vlad mă cheamă. Mersi, Vlad. Mulțumesc și eu. Perfect. Aș vrea să aflu cum v-ați cunoscut. Prin niște prieteni comuni. Ok. Și cine pe cine a cucerit? Reciproc. Eu pe ea prima dată și după aia făcea... Așa crezi tu. Reciproc. Reciprocitatea e cea mai potrivită la început. Cum te-a cucerit? Prin felul lui de a fi, sinceritatea pe care o are, l-am văzut foarte implicat în relație, că are perspective asupra viitorului, foarte important la vârsta noastră, pentru că nu toți bărbații le au. N-ai spus încă nimic despre aspect. Nu era cel mai arătos din încăpere sau... Păi, pentru mine nu e aspectul, nu-l pun pe primul loc, dar bineînțeles că și din punctul acesta de vedere sunt foarte, foarte multe plusuri, doar că nu mă uit prima dată la lucrul acesta, probabil asta nici nu am început. Dar la ce se uită o fată în general la un băiat prima dată? Pentru că mulți dintre băieții de pe internet zilele astea sunt foarte preocupați mai nou, nu știu că ați auzit de looks maxing. Sincer, nu am auzit. Mewing, cantal tilt. N-ați auzit de astea. Și pot să zic că se simte o presiune socială din punct de vedere al bărbaților în partea asta de beauty, dar eu mi-am încrederea din alte lucruri, adică plusez foarte mult și pe partea de aspect, dar încrederea vine din alte lucruri, felul cum gândești, perspectivele, valoarea pe care o oferi în viața unei femei. Exact. Ok. Acum, sincer, ești înalt, ești bine, ești fit, Mersi. dar nu mă uimești ca fiind Brad Pitt. Și atunci, de-aia sunt curios cum aleg fetele, pentru că poate le dăm încredere și altor băieți să nu-și ia atât de mult timp până când cunosc pe cineva. Păi tocmai, depinde acum și de persoana în cauză. Pentru mine nu contează atât de mult doar aspectul, să spunem așa, dar asta nu înseamnă că nu mă uit și la lucrul acesta. Bineînțeles că prima dată te uiți la asta, vrei, nu vrei, până ajungi să cunoști omul. Acum poate pentru tine nu e Brad Pitt, poate pentru mine e, depinde. Asta e foarte bine. Cum vă cheamă? Bianca? Și Rareș. Mulțumesc foarte mult. Ați auzit de looks maxing, Da. cantal tilt, Nu. Da, e aia cu ochii. mewing. Da. Credeam că numai noi nu știam cât de ele. De unde ați aflat de ele? De pe TikTok. TikTok. Da. Ok. Și ați auzit de cumva pe TikTok de TOKMS? Nu. Am descoperit-o noi recent pe asta.
Mai bine că n-ați descoperit-o încă, că e nasoală. Dintre toate chestiile pe care le-ați găsit pe TikTok, e vreuna care v-a ajutat să găsiți, să vă faceți prieteni? Nu, sincer. Ok. Da, dacă te rog, îmi arăți, știi cam cât timp stai pe TikTok toată ziua? În jur de 2 ore jumate, cred. Și eu cam la fel. Ok. Și din punctul vostru de vedere, TikTok e o chestie care te ajută, te distrează, îți face rău? Nu e chestie foarte benefică, dar Sunt multe conturi de TikTok care îți explică lucruri, adică te ajută la cultura generală. Dar majoritatea e brain rot, cum să spune. Ok. Ție cum se pare? Mi se pare cam aceeași chestie, adică multe lucruri, sunt și multe lucruri interesante care te pot ajuta cu cultura generală, dar depinde de ce ți apare și la ce te uiți în general. Ok. Că îți formează algoritmul până la urmă. Da, exact. Dar dintre chestiile astea cu Cantal, Tilt, toate chestiile astea de lux maxing, v-a convins vreuna să o și încercați? Nu. Nu? Nu. Da, am auzit că frezele astea totuși, tot de acolo au pornit. Sincer, am încercat foarte multe și mi-a fost mult mai ușor așa, adică Ok. nu m-am luat după cineva anume. Că mă uitam pe stradă că sunt foarte mulți băieți care au mai nou freze din astea. Cuib de păsări în cap? Așa le zice? Da. Da. E tare. Mi se pare tare. Noi nu avem așa. Ok. V-a adus TikTok-ul cumva în față chestii de la Andrew Tate? Da. Da, cu mai mult timp în 2022, cam așa. Și mai la modă Andrew Tate? Nu. Cine mai acum vedetă pe lux maxing? Nu știu, sincer. Marlon, cred, Ok. și Lacey. Nu știu, n-am idee. De la noi? Nu. Ah, ok. Bine. Deci dacă n-ai recunoscut nimic din ce am spus acum, înseamnă că ai mai mult de... Câți ani? 16 ani. 16 ani. Mhm. Eu n-am auzit încă. Eu am auzit, Tu ai auzit? da. Eu știu pe ăștia. Pe Marlon și pe Lacey? Ok. Dar eu știu de pe YouTube. De pe YouTube, Da. ok. Na bine. Ok, mersi. Ați putea să-mi spuneți, v-am văzut mergând așa de ceva timp și vă țineți de mână. De cât timp sunteți împreună? Puțin. Zi tu de cât, mai exact. 6 ani? Ok, 6 ani. 6 ani mai nou e un record. Cum v-a cucerit, domnul? Lucrez la un material despre cum mai nou tinerii din ziua de astăzi ajung să se cunoască. Și sunt tare curios, dumneavoastră, cum l-ați ales pe domnul? Era cel mai arătos din încăpere? Ce v-a atras la el? Da, nu numai. Cred că caracterul. Caracter. Așa, din câteva vorbe ne-am dat seama. Cum gândim la fel, avem... Caracterul. Adică, dar ceva exterior așa, la aspectul dânsului v-a atras în mod special? Cred că da. Dar care a fost prima? Care a fost prima chestie care... Primul impact. Vreau să vă spun că l-am auzit vorbind la telefon prima dată și mi-a plăcut foarte mult vocea, timbrul vocei și ce transmite, bineînțeles, ce spune. Da, asta. Era cel mai atrăgător din încăpere? Din încăpere? Da, pentru mine da. Interesant. Dar în primul rând că nu suntem tineri. Deci suntem spre 60, așa că nu vă strică materialul. Am fost tineri. Știm cum e, dar... Dacă e vorba despre tineri, întrebați pe tineri. Nu, dar mai nou tinerii din ziua de astăzi, mai ales băieții, se stresează foarte mult și se pregătesc foarte mult până vor să cunoască o fată. Sunt foarte preocupați de aspect. Ați auzit de cuvinte în astea lux maxing? Nu. Mewing? Cantal tilt? Bănuim Nu, cam asta ce e înseamnă. generația nouă. Deci generația copiilor nu știu, probabil. O să-l întreb pe fiul meu, dacă sigur știe, probabil. De pe TikTok de acolo. Ne legăm prea mult de imagine, nu? Asta spunem. Da, asta nu știu. Dar pentru dumneavoastră, sigur, nu... Asta bănuiți. Eu cred că nu, contează mai puțin. Dar până la urmă, ce contează pentru o femeie? Care sunt lucrurile cele mai importante? Ce mai important, tocmai vă spuneam, ce transmite caracterul. Dar de ce e important caracterul? De ce e important? Păi, Un om care are caracter, te poți baza pe el. exact. Să avem pe cine ne baza, cumva. Să ne Și bazăm unul pe reciproc, altul, și să fie reciproc. reciprocă, da. Așa că Interesant, nu? de a... Deci, ziceți-mi așa, aveți în jurul dumneavoastră un om tânăr care are sau nu probleme să-și găsească pe cineva? Păi, zic de fiul meu. V-am zis, am baia mai mare și mă rog, unul cel mai mic. Dar după câteva legături și
începe acum încă una, așa, chiar dacă au fost trecături de 3-4 ani, s-au oprit undeva la un nivel de ăsta de saturație, adică n-au mers mai departe, fiindcă, domnule, nu mi-asum responsabilitatea unei familii, a unui copil, a unei, mă rog, menaj, ca să zic așa. Și Amândoi sau... acum sunt subiectiv. Deci sunt subiectiv. Eu zic că nu e vina lui, dar e film, așa că de asta zic că nu puteți să tăiați asta. Da, el ar vrea, deci e mai conservator așa ca mine, ca idei și așa, dar nu s-a nimerit. Nu și-a pierdut speranța, are 31 de ani, 32, deci mai are timp, dar timpul trece oricum. Cam cât timp credeți că mai are? Cât timp credeți că are la dispoziție un cuplu tânăr să facă pasul către căsătorie și poate să aibă copii? Eu zic că acum ar fi pentru el cel puțin. Adică i-am și La dat 30. sfatul ăsta, da, i-am și dat sfatul ăsta, fiindcă dacă faci un calcul matematică și matematica contează în viață, apropo de domn președinte, nu în sensul așa, în care a contat la el, dar faci un calcul simplu la 50 de ani sau 50 ceva, când trebuie să te relaxezi pentru ultimii 20 de ani, ai un copil, eventual devii și bunic, te bucuri și de bunici, ca bunici, deci e un calcul simplu și e benefic pentru toată lumea, ca să zic așa. Ne? Deci nu faci copii la 40 ca să crești până la 60, după aia să... Și cam asta e raționamentul, da. Ați observat ce se repetă? Nimeni nu se leagă de avea maxilarul frumos sau părea bogat sau părea exagerat de puternic. Vestea bună este că realitatea este deja mai interesantă decât internetul. Suntem în punctul în care să trăiești în realitate te poate face să te simți mult mai bine. Probabil că așa a fost dintotdeauna, dar pentru asta trebuie să scoți nasul din telefon. Trebuie să ieși în lume, să experimentezi și să-ți asumi riscuri. Fetele ne-o confirmă. Da, trebuie să ai curaj, trebuie să fii autentic, dar vă vând un pont. Cel mai sigur mod în care poți să câștigi o fată este să o faci să se simtă în siguranță. Observați ce se tot repetă pe stradă? Oamenii nu vorbesc despre ce maxilar avea când l-a cunoscut. Nimeni nu zice de Cantal Tilt, nimeni nu zice că era top 20%. Ce se repetă? De multe ori, faptul că el a făcut-o să zâmbească, că era mai atent, că era drăguț. Putea să vorbească despre orice, că nu se lua în serios, că era el însuși. Autenticitatea asta despre care tot vorbim. Numai că pentru asta, pentru umor, pentru dezvoltură, pentru autenticitate, trebuie să scoți nasul din telefon. Trebuie să vorbești cu oameni reali. Trebuie să-ți asumi riscuri, trebuie să fii penibil de câteva ori, să încerci, să dai greș, să mai încerci, să fii refuzat. Exact lucrurile pe care algoritmul te convinge să nu le faci. Manosferul îți spune, stai acasă, optimizează-ți fața și abia apoi ieși în lume. Când o să te simți pregătit, ai văzut? Realitatea e opusă însă. Ieși în lume, fii om și fața ta va deveni cea mai frumoasă față pentru altcineva. Dacă ai 12 sau 15 ani și te uiți la materialul ăsta, vreau să știi un lucru. Că te simți nesigur pe tine, că nu știi cum să vorbești cu fetele, că te uiți în oglindă și nu-ți place ce vezi. E normal. Nu e o boală. Nu e un defect genetic. E doar adolescență. Toți am trecut prin asta, și eu, și tatăl tău. Chiar și tipul ăla de pe TikTok care acum îți vinde soluții minune. Da, și el. Diferența e că noi nu am avut un algoritm care să ne confirme 8 ore pe zi pe TikTok, cât stăm mulți dintre noi pe telefon, că suntem defecți. Voi aveți. Și trebuie să fiți conștienți de asta. Și singurătatea pe care o simți nu e doar în capul tău. Un sfert din bărbații tineri o simt. E o epidemie reală și are efecte asupra sănătății comparabile cu fumatul la 15 țigări pe zi. Nu e doar o problemă emoțională. E o problemă de sănătate publică, numai că soluția nu e pe un forum unde te evaluează altcineva de la distanță fără să-i pese de tine de la 1 la 9. Soluția e o conversație reală cu o persoană reală, față în față. Mai ții minte profesorul ăla de la New York University, Galloway? El are în cartea lui câteva sfaturi pentru băieții ca tine. Și sunt absurd de simple. Sunt atât de simple încât or să te enerveze, dar s-ar putea să te salveze. Ieși din casă. Acțiunea absorbe anxietatea. Când stai și te gândești, te scufunzi. Când faci ceva, ești la suprafață. Asumă-ți riscuri. Fii dispus să te simți dacă e nevoie ca un impostor. Lasă-i pe alții să te refuze și nu te opri din cauza asta. Respingerea nu e un verdict despre cât valorezi tu. E doar prețul de intrare. Și vezi tu după aia ce faci cu intrarea asta.
Și cea mai simplă dintre toate, fii bun, fii blând. Galloway zice că ăsta este secretul în relații, nu maxilarul, această bunătate. Și mai zice ceva care mie mi-a plăcut, că băieții trebuie să iasă iarăși la dans. Nu e despre băutură, e despre conexiune, despre comunitate, despre a fi în același loc cu alți oameni reali, în loc să fii singur cu un ecran. Am rămas uimit cât de multe cluburi se închid în toată Europa. Deci, self-improvement e bine. Mergi la sală, ai grijă de tine, citește, dezvoltă-te, fă-o pentru tine, nu pentru o scară inventată de oameni care câștigă bani din insecuritatea ta la o vârstă la care ești vulnerabil. Și cel mai important, ieși din casă, vorbește cu oameni, fii penibil, fii vulnerabil, fii om, îți garantez, nu o să țină minte nimeni, nici măcar tu nu o să ții minte toate prostiile alea. Pentru că nicio fată din istoria umanității nu s-a îndrăgostit de Cantal Tilt, dar milioane s-au îndrăgostit de un băiat care le-a făcut să zâmbească și care a fost blând. Și știu că sună ușor când zic să ieși din casă. Hai să fiu concret. Galloway are un program pe care îl dă băieților pe care îi mentorează. Și e absurd de practic. 4 pași. 1. Înainte de relații, pune 4 lucruri la punct. Mișcare, mâncare, bani, muncă. Nu pentru o scară, ci ca să ai o bază. Când ești competent pe astea 4, restul vin mai ușor. 2. Înscrie-te în ceva cu program fix, o echipă, un club, un grup de voluntari, o sală unde vezi aceiași oameni. Prietenia nu se face din swipe-uri, se face din oameni pe care îi vezi des în același loc, săptămână de săptămână. 3, și asta e cea mai grea, antrenează-te să fii refuzat. Galloway le cere băieților să salute pe toată lumea dintr-un grup nou, inclusiv copiilor lui. Apoi să invite pe cineva la o cafea sau la un meci. Persoana aia poate să zică nu, probabil o să zică nu. Și știi ce se întâmplă a doua zi? Ești tot tu, ești tot în picioare. Nu te-a rănit nimeni mortal. Nu ești falit. Doar ai încasat un nu. Și încă unul, până îți faci un fel de bătături din astea prin palme ca să te antrenezi. Pentru că nu vorbim de aspecte aici, vorbim despre singura abilitate pe care nimeni nu te învață. Să suporți respingerea. Nu e maxilarul, sunt bătăturile astea de la antrenament. Nuul e drumul spre daurile care urmează. 4. Când te apropii de cineva, fă în așa fel încât persoana să se simtă în siguranță, cu calm, cu respect. Dacă nu e interesată, te refuză și amândoi mergeți mai departe, e ok. Fără nicio dramă. Riscul de care ți-e frică e mult mai mic decât ți-l vinde algoritmul. Îți promit, nu se va întâmpla nimic. E totul ok. Singurătatea, în schimb, te costă în mod real. Și dacă ești părinte, mai e ceva, un lucru pe care vreau să-l auzi. Richard Reeves conduce un institut american dedicat băieților și bărbaților și spune ceva ce, din nou, nu pot să-mi scot din cap. Ne-am priceput de minune să le spunem băieților ce să nu facă, ce să nu spună, ce să nu fie. Și ne-am priceput jalnic să le oferim o viziune pozitivă despre ce înseamnă să fii bărbat azi. Le-am dat o listă lungă de interdicții, aproape nici un model și apoi am condamnat că s-a uitat în altă parte. Reeves zice că nu e vina lor, e a noastră și cred că are dreptate, deci vorbește cu fiul tău. Nu mâine, azi. Întreabă-l ce vede pe telefon. Nu ca să-l controleze, ar fi o iluzie, ci ca să înțelegi și să-l poți ajuta. Pentru că, așa cum ați văzut, doar câteva minute sunt suficiente ca algoritmul să-i schimbe unui băiat perspectiva. Dar o singură conversație sinceră cu altcineva poate să facă mai mult decât 1000 de clipuri. Și dacă vrei să faci ceva concret dincolo de casa ta, în România nu avem o lege funcțională anti-bullying. Nu avem educație emoțională în școli, nu avem strategie antimanosferă, cyberbullying-ul nici măcar nu e monitorizat, suntem doar noi. Fiecare familie, fiecare conversație și fiecare conversație trebuie să conteze. Și mai e ceva ce putem cere cu voce tare. Accesul la site-urile pentru adulți în momentul ăsta la un click distanță pentru orice copil de orice vârstă, fără nicio verificare reală de vârstă. Alte țări au început deja să ceară verificarea vârstei la intrarea pe site-urile astea, KYC. Marea Britanie, Franța, tot mai multe state din UE. Noi nu. Dacă un copil trebuie să dovedească vârsta ca să cumpere o bere, ar trebui să o dovedească și ca să intre pe un site pentru adulți. Nu e cenzură. E același gard pe care îl punem deja în lumea reală. Iar dacă un copil a dat deja peste conținut care nu e pentru el sau peste cineva care îl abuzează online, poți să-l raportezi undeva. O să-ți las toate datele astea în descriere. Și încă un lucru, poate cel mai important din tot materialul. Dacă tu, cel care te uiți acum, te-ai gândit că n-ai valoare,
că nimănui nu i-ar păsa dacă ai dispărea, vreau să mă asculți. Chestia nu e adevărată. Și nu trebuie să duci toată chestia asta singur. Dacă ai sub 18 ani, sună la 116 111. E telefonul copilului, e gratuit de pe orice rețea, fără prefix. Dacă ești adult sau e noaptea târziu, suni la 0800 801 200, linia antisuicid. Și dacă e urgență, chiar acum, sună la 112. Oamenii de la capătul firului nu te judecă. Asta e tot ce fac, ascultă și ajută. Nu e un semn de slăbiciune să suni, e exact opusul. E cel mai curajos lucru pe care îl poți face. Când ne-am apucat de materialul ăsta, am crezut că facem un material doar despre luxmaxing și pe măsură ce avansam în experimentul ăla cu TikTok, am descoperit că este mult mai grav. Problema e că noi avem instrumente limitate să ne uităm în interiorul algoritmului, așa că am apelat la un expert, o expertă. Mădălina Voinea, am mai avut-o aici la IGDLCC și este probabil cel mai bun om din țară în momentul ăsta pe algoritm și pe rețele sociale, plus că ea, prin Expert Forum și prin munca ei, împreună inclusiv cu Comisia Europeană, are acces la niște unelte prin care poate să vadă adânc în aceste rețele sociale. Așa că am rugat-o pe Mădălina să se uite la descoperirile noastre și să-mi dea pur și simplu evaluarea ei sinceră, total nefiltrată, necenzurată. Hai să vedem ce a descoperit Mădălina. În ultimele 90 de zile am găsit 47 de videoclipuri care promovează trendul DOKMS. Acestea au strâns aproximativ 50 de milioane de vizualizări și 171.000 de distribuiri. Deși locația lor principală nu este în România, ci în SUA, Arabia Saudită, Germania, aceste videoclipuri au apărut și în feed-ul românilor. Principala problemă cu astfel de videoclipuri este responsabilitatea platformelor de a acționa. În cazul de față, mai degrabă lipsa de responsabilitate a acestora. Și vorbim de două tipuri de responsabilitate. În primul rând, cea legată de propriile condiții de funcționare. În Community Guidelines a TikTok regăsim clar că orice conținut care promovează suicidul este interzis și va fi scos de pe platformă. Vedem că nu e cazul și că aceste mecanisme de siguranță eșuează foarte des, în principal din lipsă de investiții și de interes pentru a le face mai performante și de a detecta aceste potențiale trenduri în timp util. În al doilea rând, vorbim și despre faptul că TikTok și platformele mari de social media au obligații de funcționare în Uniunea Europeană sub legislația noastră, Constituția noastră digitală, care se numește Digital Services Act. În articolul 34 regăsim definiția unui risc sistemic. Un risc sistemic este practic un risc care afectează întreaga societate și categoria 4 de riscuri sistemice este aceea care afectează posibil sănătatea mentală și fizică a utilizatorilor. În cazul acesta, obligația platformelor este aceea de a dezvolta mecanisme de siguranță care să se asigure că acest conținut nu ajunge la utilizatori. Acest conținut care promovează în cazul de față suicidul este odată eliminat în timp util, dar există și niște mecanisme de siguranță, de detecție, AI și umane, care văd în timp util că ăsta poate deveni un trend și îl elimină. Vedem că nu se întâmplă asta, ceea ce înseamnă că trebuie să trecem la măsuri de investigație și măsuri punitive. Practic, ce putem face? Odată să sesizăm autoritățile naționale, în cazul României, ANCOM este coordonatorul serviciilor digitale, și să cerem o reacție, o investigație din partea platformei TikTok în vederea permiterii acestui trend, acestor videoclipuri pe propria platformă. Comisia Europeană este cea care are responsabilități principale legate de comunicarea cu marile platforme și în acest sens platformele au inclusiv obligația de a face un audit anual în care să includă care sunt măsurile pe care le-au luat în vederea mitigării riscurilor sistemice. În cazul nostru referindu-ne direct la permiterea conținutului care promovează un trend dăunător. Încă o chestie pe care am descoperit-o pe parcursul materialului este că nu există doar bule între oameni, există bule între generații și nu mă refer la diferența între generația tânără și generația în vârstă. Există diferență între cei de 16 și cei de 20 de ani. Aparent fiecare generație are o balenă albastră sau cine știe ce alte provocări, am mai descoperit încă una, iată, de la Maria. Dar cred că fiecare dintre astea trebuie combătute. Nu doar prin educație. Și nu putem să punem responsabilitatea doar pe părinți. Părinții de cele mai multe ori habar nu au. Se poate ajunge la chestii foarte grave. În Statele Unite sunt copii care au dispărut de acasă peste noapte după ce au fost
contactați de cineva pe Instagram și li s-au vândut o fel de pastile ciudate. Nu aș vrea să ajungem acolo aici, dar mi este clar că în momentul acesta toate interacțiunile de pe social media sunt complet scăpate de sub control. Avem nevoie de o intervenție destul de urgentă. Poate că e un pic prea dur ce spun aici, dar cred că e nevoie, deși nu-mi place intervenția statului, ca guvernele și Uniunea Europeană să intre foarte dur în aceste rețele sociale și să le oblige să-și ia măsuri mai clare de prevedere. Este inadmisibil să ai sute de mii de like-uri și zeci de milioane de vizualizări la niște trenduri care vorbesc despre suicid. La final trebuie să fac datoria față de algoritm, like, subscribe, share, mai ales share, materialul ăsta e pentru oricine are un fiu, un frate, un nepot, un elev, dați-l mai departe. Și ne vedem data viitoare. Numai bine!